Îl prezentăm pe Ion, tăietorul șaurmeriei Gerard, cel mai experimentat tăietor pe care am văzut. În toate timpurile și până în prezent. Bravo, Ion! Cum te simți? Ți-e cald, Ioane, dar merită. Ia zi, câte mii de euro e pe lună aici? 2. Lasă, multe înainte. Să vedem și profilul. Vedem carnea cum arată frumos, șaurmarii. Nu te filmezi pe tine, taci din gură. Revenind la prim plan. Așa, John. La banii ăștia, sincer, pot să fiu cameramanul tău privat. În cât timp poți să dai față la carnea asta? 2 minute? 1 minut? Bravo, să te văd. Acesta este uniforma tradițională Gerard, după cum vedeți. Carnea este de struț. Carnea este, bineînțeles, de ică. Carne de cal de cea mai bună calitate. Bravo, John. Calal. Faceți documentar sau ce? Animal Planet. De cât timp ești aici, Ion? 4 ani. De 4 ani. Uite cum poate ajunge în 4 ani un tăietor. La acest nivel. Bravo, John. Ne mulțumim pentru prezentare.